Trăim într-o lume fragilă, spun filozofii. Nici nu ne dăm seama uneori cât e de fragilă. De altfel, se spune că uneori un fluture care bate din aripi în China poate provoca un taifun în Pacific de partea cealaltă a lumii. Este exact ceea ce s-a întâmplat în această primăvară cu virusul. Cineva, un liliac, a bătut din aripi în China și pe toată planeta s-au produs niște crize succesive, concentrice, o criză sanitară, o criză economică, o criză poate ecologică și una culturală, chiar o catastrofă culturală. Deci sunt vreo 4 crize care se suprapun. Suntem confruntați cu o pagodă de crize. Cea mai gravă s-ar putea să fie criza culturală sau catastrofa culturală, pentru că teatrele s-au închis primele și tot ele se vor redeschide ultimele, din câte observăm, pentru că dacă în continuare va trebui să coabităm cu virusul, va trebui să păstrăm distanța între noi, ori teatrul pe care îl cunoaștem noi de 2500 de ani, tocmai că este construit pe o altă regulă, pe o altă paradigmă, pe un alt fundament, cel al intimității, al tactilității. Dacă intervine frica între spectatori sau între spectatori și actori, această ceremonie extraordinară nu-și mai are aceeași intensitate. Se întâmplă ceva, dispare emoția, dispare o formă de adevăr pe care teatrul o găsea în această manieră de a ne aduce pe toți împreună, într-un loc închis, într-un loc unde circula de la fiecare virusul emoției, al dorinței de a petrece un moment împreună, chiar al posibilității de a sta la 2 milimetri unii de alții, de a sta înghesuiți, de a simți această, extraordinară senzație că formăm toți spectatorii într-un loc închis o singură ființă. Teatrul dintotdeauna a cultivat această formă de intimitate, iar acum parcă am fost făcuți cu toții knockout. Ni s-a luat ceva fundamental. Sigur că oamenii de teatru continuă să se exprime pe rețelele de socializare, prin sistemul foarte sofisticat online. Festivalurile continuă, de altfel și la Suceava, festivalul continuă. În paranteză spun că ar fi trebuit să fiu acolo în aceste momente, ori iată că nu sunt acolo, dar cuvintele continuă să-și facă efectul. Prin rețelele de socializare și prin ecrane, legătura dintre actori și dintre cuvânt și spectator nu s-a întrerupt. Deși multe lucruri trebuiesc reinventate și, de fapt, aici voiam să ajung ce se poate reinventa în aceste momente, în așteptarea revenirii normalității. Ce se poate inventa, ce se poate imagina pentru ca legătura cu publicul să nu fie pierdută, pentru ca să putem forma în continuare publicul, pentru ca tinerii să poată să fie sensibili în continuare la ideea de comunicare cu actorul, cu regizorul, cu arta spectacolului, să nu pierdem ceea ce am construit. Construcția publicului este un edificiu care și el, într-un fel, rămâne fragil, trebuie mereu continuat. Multe lucruri pot fi inventate și actorii propun multe lucruri și sunt inventate foarte multe lucruri, dar aș vrea să spun că nimic nu poate fi inventat dacă nu intervine și sprijinul statului. Fără sprijinul statului, fără sprijinul puterii politice, fără sprijinul administrativ, cei care trebuie să inventeze nu pot merge mai departe. Dau un exemplu. În Franța, oamenii care lucrează, profesioniștii din domeniul spectacolului, beneficiază de acest statut de intermitent. Un statut foarte special, ar trebui și alte țări să se inspire din acest statut, care le permite actorilor timp de 8 luni de zile securitate socială și o alocație profesională,
chiar dacă în acel timp nu lucrează, dar dacă acel timp este investit pentru crearea altor proiecte, profesioniștii din domeniul spectacolului au, să spunem, din ce să trăiască în avans. Si c'est rouge, c'est que c'est elle. Si c'est bleu, c'est que c'est lui. Si c'est vague, c'est que c'est elle. Si c'est aujourd'hui, c'est que c'est lui. De pildă, acum, în aceste condiții speciale, statutul de intermitent este o mină de aur, este esențial pentru 260.000 de profesioniști din domeniul spectacolului. Lor li s-au prelungit drepturile până pe 31 august anul viitor. Deci până pe 31 august anul viitor, profesioniștii din domeniul spectacolului din Franța, că sunt actori, regizori, dansatori, coreografi, instrumentiști, muzicieni, cântăreți, ei au din ce trăi și le mai rămâne datoria de a reinventa relația cu publicul. Ai ajuta pe artiști să aibă din ce trăi în perioada următoare, pentru ca în același timp să se poată dedica acestei reinventări a condiției spectacolului, a raportului dintre profesionistul artei, spectacolului și public, este atât de important. Este apelul meu în acest moment pentru cei care conduc destinele culturii în România și poate că este o ocazie de a imagina un statut special pentru oamenii care fac teatru, care sunt implicați în acest domeniu atât de important al artelor vii, care presupun contacte directe cu publicul. De pildă, un statut pentru actorii care ies din școlile de teatru și care nu au nimic în fața lor, sau pentru companiile independente. Toate aceste lucruri în acest moment ar trebui abordate, discutate și găsită o rezolvare pentru ca lumea culturală să poată merge mai departe și pentru ca în momentul în care vom ieși din acest tunel să nu trebuiască să o reluăm de la zero, să nu găsim un teren ars, prăfuit, distrus în domeniul creației și mai ales al industriilor culturale.